Hei, salut, eu sunt Radu și astăzi vom juca pase-pase cu Pufica. Să vedem cum face. Stați așa, să încerc să iau mingea, să vă arăt. Ia uitați-o. Mă mușcă. Ia, ia mă, m-a prins de picior pe mine. M-a prins de picior, mă. Lasă-mă în pace. Uite mă. Asta e Pufica. Cu Pufica, mă. M-a Pufica, mă, dărâm. Spargi telefonul. Aoleu, agitata. Iuto. Șezi. Ridică-te. Ridică-te, mă. Șezi. Ridică-te. Stai. Hai. E foarte dresată asta. Tâmpita asta e dresat. Ma. Stai mă pe loc, stai pe loc! Uite mă, vreau și ea mângâiată. Mă! Aoleu! Hai! Ce stai câinele meu și e foarte special, e dresat. Nu mă lasă să ating mingea. Ia mă, nu mă lasă să iau mingea. Bă! Nu mă lasă să iau mingea. Eu iau acum. Ia mă, ce te faci acum? Gata, bă! Ia, ce te faci acum? Iată! Ia mă! Ăsta e câinele meu, uitați-vă la fața lui. Pufica! Uite titlul la Pufica. Mănânge Pufica. Asta a fost tot, oameni buni. Ne vedem data viitoare. Eu pe Vladu și la revedere. Pa!